goana după bani. Goana după goană e periculos. Te-ai împinge de pe la spate să pleci de ea acasă. Poliția e non-stop pe urmele tale. Să te bage în închisoare. Anturajii cu lumea periculos. Te-ai împinge pe la spate să pleci de ea acasă. Poliția e non-stop pe urmele tale. Să te bage în închisoare. Banii, rămân zăpăcit. Pentru bani de gardă atâta fugit. Banii, mă băgă doar în probleme. Acum pentru ei pedepse greu. Banii, rămân zăpăcit. Pentru bani de gardă atâta fugit. Banii, mă băgă în probleme. Acum pentru ei pedepse greu. Alta. Foarte mai repede. Revoluție. La o parte toată lumea. Sunt Dani Mocanu și am pregătit din nou o piesă pentru faraoni. Pentru Alex Pușteanu. Pentru Florin Faraon. Pentru Laurențiu Faraon și pentru Doviazi Spartanu. Revoluția din 2016. La pământ dușmanilor cu tot. Că faraonii sunt cei mai mari mafioni. N-au pe lume niciun adversar. Și faraonii mereu number one. Cum italieni, dacă sunt toți dușmanii. Face portăciune și putem cuvâni. Nu vă face să vă arătăm porta. Că 3 zile marșă să cântă popa. Băieții de spanial, s-a făcut brigadă. S-au pus față, poate nu mai toate să le vadă. Umblă cu mașinelul, că la are moda. Cu președintele Putin, eu se coesporta. Băieții de spanial. Gata? S-a terminat. Hai să zicem. Păi nu mai știu. Bă, cântă că te bat.